Despre războiul din Ucraina, cunoașteți ce se întâmplă acum acolo? Este La război. televizor am auzit. Și cu ce părere aveți ca să susținem poporul ucrainean, măcar moral? Termine război. Noi avem o scrisoare care o trimitem în Rada Supremă în Ucraina și scriem din partea fiecare cetățean. Și scriem din Republica Moldova să susțin lupta Ucrainei pentru independență și suveranitate contra ocupației și dictatura rusească. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru ei și acordă un scut și o protecție militară nu doar pentru întreaga Europa, dar inclusiv pentru Republica Moldova. Nu ținut pieptul Ucraina, eu cred că războiul avea să fie și la noi deja. Și dorim o colaborare strânsă între armatele noastre a Republicii Moldova și a Ucrainei. După ce se inițiază războiul, soldații noștri au ce învăța de la soldații ucraineni, că deja sunt experimentați. Și recunoaștem că avem un dușman comun care deja de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat Crimea, Donetsk, Lugansk și Zaporožie. Despre aceasta ce părere? Ați dori mult să susținem poporul ucrainean? Care este dreptul dumneavoastră de petiționare. Articolul 52 în Constituția Republicii Moldova spune că fiecare cetățean are dreptul să se adreseze autorităților publice prin petiții sau scrisori, formulate numai în numele semnatarilor. Petiție, unde trimitem deja în Parlamentul Republicii Moldova și le mulțumim pentru lucrul eroic de a închide presa controlată de Federația Rusă în Republica Moldova. Efectele groaznice acestei prese ruse erau că presa Rusiei justifică războiul și agresiunea către Ucraina. Mulți spuneau că ucrainenii se bombardează. Asta Rusia, nu, asta Putin face toate nebunile. Presa rusă denigrează refugiații veniți din Ucraina în urma acestui război. La fel, această presă rusă creează un cult al personalității lui Putin. Presa rusă apără ocupația care conține în Transnistria, conține mentalitatea ocupantă a rusofonilor din Republica Moldova, că nu le trebuie nici măcar să învețe limba de stat. Ei, da, dar și să nu învețe. Noi cum știm limba lor rusă, dar ei și nu poate să învețe limba noastră moldovenească? Corect. Sunt oameni care trăiesc de 30 de ani în Republica Moldova Nu și ei nu vorbesc moldovenesc. Da. Și necunoscând alte limbi, depinde o singură sursă de informație, cum ar fi cea din Rusia. Și oamenii dezinformați dăunează democrația din țară. Ați dori să ne ajutați și aceasta cu asigurător și această scrisoare? Armata noastră, ce părere aveți? Are cine să ne apere în caz de război? Cum credeți? Da, de ce? Trebuie să aibă grijă cineva de noi. Dar cine? Dar cum avem nevoie de pompieri, de poliție competenți, așa avem nevoie de armată competență. Da, cum? La fel avem o scrisoare care trimitem în Guvernul Republicii Moldova și cerem să fie investiții mai mult în armată. Plusurile unei armate competitive ar fi armată profesionistă, careiști, tehnică, rezerviști pregătiți, tineretul să fie pregătit, să facă armată așa cum se cade, nu cum acum de dragul făcutului. Cultura militară a Republicii Moldova trebuie să schimbe, o populație antrenată și înarmată la nivel elvețian. Elveția este țară mică, nu este nici în NATO și nici în Uniunea Europeană, dar are o armată pe locul 32, iar noi suntem pe locul 100 și ceva. Și că armamentul să fie produs la noi în țară, dar să nu fie cumpărat pe exploatare. Astfel o să se creeze locuri de muncă de întreprinderi private. Deci asta cum priviți? Păi da, pentru tineret trebuie locuri de muncă. Da, noi aveam o armată de 6.000 de oameni, dar dacă primești așa cum în Ucraina, că nimeni nu știa că zi război în Ucraina. Trebuie să fim pregătiți oricum. Trebuie să pregătească. Ce părere aveți despre războiul din Ucraina? Ar fi bine să susținem poporul ucrainean în lupta pe care o duci? Da, de ce? Ucrainenii, eu aș fi de acord și frasca noastră, de cum sunt eu cu neata. Suntem țări vecini. Da, Cunoașteți da. că Rusia a atacat Dar Ucraina? Rusia, de ce a atacat asta Ucraina? De Că ce? Ucraina a vrut să, cum, și țara independență, dar... Avem o petiție pe care o trimitem către conducerea Ucrainei, prin care dorim să susținem lupta Ucrainei pentru independență și suveranitate contra ocupației și dictaturii rusești. Sunteți de acord cu aceasta? Eu cu aia sunt de acord. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru ucraineni și acordă un scut de protecție militară pentru Europa și inclusiv pentru Republica Moldova. De exemplu, dacă ucrainenii nu ar ține acum piept acolo să menții dușmanul, adică Rusia să o menții acolo, războiul putea să ajungă și în Republica Moldova.
Ca așa ceva, eu nu sunt de acord. Adică să nu dorim ca războiul să ajungă aici la noi. Dar de ce? Cine trebuie, știi, nu război la Păi, noi? dar de ce el nu ajunge? De atâta că ucrainenii au recăpătat unele teritorii de acolo, din Ucraina și războiul nu poate ajunge aici la noi. E clar, gata. Și avem un dușman comun, Rusia, care de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat Crimea, Donetskul, Luganskul și Zaporojia.